români care sunteți în Valencia în următoarele zile, începând de astăzi, luni, veniți la Palatul Artelor într-un timp atât de scurt, pentru că deja trandafirii sunt pe ducă. Încă veți mai găsi spectacolul lor. Spectacol de culoare și de miros. Dar sigur că nici aceștia nu sunt de lepădat, care par a fi bătuți. Și nici aceștia. Și am să închei aici, pentru că altfel nu mă mai opresc. Sunt foarte mulți trandafiri. Și mi-e teamă să nu vă îmbăt cu mirosul lor. Deci, Palatul Artelor din orașul Artelor și Științelor în zilele imediat următoare, ca să mai prindeți ceva.